Ce fata? Ai văzut că te filmează mame și râzi? Ce faci? Ce faci? Mara? Ce faci? Așa? Ce mai faci cu gurița? Așa? Da? Așa, mama? Zi, te doare gingiuța? Vine dințișorul? Da, pa, unde-i fata? O șburat fata! O șburat fata! La mami nu faci mai mult ca la mami. Faci râde. Unde-i fata? Unde-i fata? Așa. Așa, mai mutică. De ce nu râși? De ce nu râși? Opa, deci fără fata, adu fata înapoi. Uite aici, jos, pe jos. Hai, adu înapoi. Unde-i? Uite fata! Uite fata! Așa, iubește-l pe tati, iubește-l pe tati. Iarăși mai muțică.